terminat ora de matematică, care oricum o făcam degeaba, pentru că profesorul meu este chinez și nu înțeleg aproape nimic din ce vorbește. Ce pe exerciții nu le termină niciodată, le scrie într-un colț de tablă, cum ar veni să scriu aici, îl continui aici, încep un exercițiu aici, îl continui aici și mai scriu și puțin în colțul ăsta. Decât un inch și practic inchul se împarte în mai multe fracții și după cum vedeți este împărțit direct în fracții. Am ajuns la site și e chiar acolo, în spatele nostru, și trebuie să facem poză la teren din mai multe unghiuri. Eu am așezat ok, chiar dacă e în south. În spate aici e un parc, acolo e ceva fabricuță. We didn't die in the process. That is good. You know, like, I wasn't the only white girl. So here's my rough sketch of a graph. This is 1, 1, and I'm already getting a little sloppy. I'm sorry here. But if you want to find a y value, plug in the x. Mi-am luat centuța pentru sketching și da, hai să mergem la școală. O nouă zi. Astăzi am sketching și digital studio pentru cei care se scurie și acolo facem AutoCAD, doar ce am început introducerea în AutoCAD. O să văd ce pot să vă filmez. Sunt toate cursurile pe care trebuie să le iau în primii 2 ani de arhitectură și cele pe care le-am tăiat sunt fie clase pe care le-am luat deja sau clase pe care le iau în prezent. Și le-am tăiat ca să văd exact câte clase o să mai am de luat. If you have a limit of a whole bunch of things added together, four, five, six, seven. Six. Now we don't show the mistake, nu arătăm greșelile, dar ce se termină macheta, cât de grea o să fie. Mi-am desenat partea de aici, pământul, cum ar veni. O să-l clădesc cu carton. O să clădesc multe, multe, multe suprafețe de carton și le-am desenat. Sper eu să fie dimensiunea corectă. Sper. Am reușit să printez destule plăci care să vină aici în fața peretelui. Practic o să urc până sus, unde vine nivelul pământului. Și aici o să vină trotuarul. Încolo vine clădirea. O să o filmez acolo la expoziție mai bine, dar ca să faceți o idee, metal, se numește Corten Steel, dacă vreți să căutați. E un tip de metal care e ruginit, creează o peliculă care protejează metalul și mie îmi place tare mult aspectul lui.
Astăzi e o zi mare. Nu am vrut să filmez niciun vlog pentru că nu-mi stă capul la vloguit și la aranjat cadre și gândit cadre, dar mi-am dat seama că nu știu dacă o să se mai întâmple chestia asta vreodată în contextul ăsta și aș vrea să fie măcar pentru mine. Nu știu dacă video-ul ăsta o să ajungă în online sau nu, dar am luat camera cu mine și o să filmez ce simt din ziua de azi. O să vă arăt și vouă sau nu o să vă arăt, asta o să-mi dau seama la edit, dar măcar pentru mine să rămână amintire. Sper să nu plâng prea mult azi pentru că mi-am făcut și make-up-ul și e ultima zi. E ultima dată când îmi prezint un proiect arhitectural la universitate și sunt așa de emoționată și parcă n-aș vrea să se termine. Sunt super mândră de ce a ieșit semestrul ăsta și de partenerul cu care am lucrat și de proiectul nostru, de conceptul nostru. E prima dată când mi-am adus bucățică din arta mea într-un proiect și încă nu l-am pus pe YouTube, dar dacă mă urmăriți pe Instagram l-ați văzut probabil. Și e așa un amalgam de sentimente. Pe de o parte sunt așa de mândră și de bucuroasă că am ajuns aici, pentru că dacă m-ați fi întrebat acum 3 ani și era să fiu sinceră, sincer nu știu dacă vedeam ziua asta. Și uite că a venit și aici. Hai să conducem spre școală, mi-am luat acolo în spate. Ia uite acolo, pus-o pe umeraș cămașa, pentru că trebuie să mai lucrez puțin cu Daniel la proiect și să punem prezentarea și am zis să nu o pătesc sau ceva și uite, 10:27, mă duc spre școală, la ora 2 începe prezentarea finală, ultima, după 6 ani. Și știu că o să mai fie mult de acum încolo, dar niciuna nu o să mai fie în contextul ăsta, să fie la școală. Uite că nu o să mai fiu studentă, măi, după cât? 12 ani de școală, grădiniță, 6 ani de facultate, nu o să mai fiu studentă. Crazy. Avem aici cămașa pe umeraj frumos și mă îndrept spre Crownhop pentru ultima mea prezentare la arhitectură ca student. Cine știe, poate într-o zi o să vin și o să țin aici un seminar. Dar nu ca și student, ci ca și profesor. Într-o zi. This is all for the God's glory. Locul unde mi-am petrecut 3 ani și în spatele lui un an și 2 ani în centrul orașului Chicago. Dar aici s-au dus cele mai multe lacrimi și dureri de cap și frustrări, dar și bucurii, multe. Am terminat bordul, aici sunt studenți din anul 1 sau anul 2, nu sunt sigur, au ceva proiect de făcut și mergem în cealaltă clădire ca să îl pun la printer și să vedem cum a ieșit. Se printează, uită-mă, $36, 3 feet pe 5 feet, enorm de mult. Dar am ales hârtia pun așa măcar. Puteam să aleg ceva mai ieftin, o hârtie mai subțirică, dar am zis că dacă tot e ultimul proiect. Aici ar fi putut să fie mai bine culorile. Sunt un pic, nu un pic, mult mai întunecate decât în realitate, dar e ok. Nu o să mai printez alta, mai ales că asta a costat $36, dar vedeți acolo în camerele alea, în realitate nu arată așa. Darkness. What is darkness? Is darkness a heavy mass? Is
Is darkness the absence of the light? Is darkness the void which swallows hope? Perhaps what if darkness is not the absence of the light, but rather the canvas upon which light paints its masterpiece? Cred că asta e cel mai ciudat, când se termină un an, toată școala rămâne goală. Uite tot spațiul ăsta și dacă urcăm sus, totul se curăță pentru că urmează să avem open house, pentru că avem expoziție cu toți anii, cu toate lucrările și lucrarea noastră a fost aleasă în anul acesta să fie la open house. Și ca să vedeți spațiul gol. Ia uite. Și atunci se curăță mesele și s-a terminat încă un an. Toate mesele sunt de aici, anul 5, nu o să mai fie la anul. Plecăm toți. Ia uite. Și aici a fost biroul meu. Astea le-am pregătit pentru open house. Acolo e macheta noastră de sub, care se și aprinde dacă reușesc cu mână. Ia uite. Asta este concept diagram și aici e clădirea. Frumos! Și acolo sunt alte lucrări ale colegului meu. Am ajuns acasă și mi-am luat timpul ăsta să mai stau puțin în clasă, în Crown Hall, să mă bucur de mersul ăsta înapoi la școală cu puțină muzică. A fost o experiență foarte faină, finalul ăsta. Jurații, cei care au venit la review, au fost foarte faini, invitați și proiectul nostru a fost un succes. Mi-a plăcut atât de mult conceptul ăsta și v-am inserat mai devreme și filmulețul pe care eu l-am creat. Ăla a fost tot conceptul la clădirea noastră. Am avut o clădire foarte conceptuală, un proiect așa diferit de tot ce am făcut, atât noi cât și colegii noștri. N-am făcut nimic de genul ăsta până acum și a fost o adevărată provocare să-mi dau seama cum poate ceva atât de artistic și așa de fluid și de frumos, de poetic, transpus într-o clădire. Și cred că am reușit să facem asta foarte bine într-un timp atât de scurt. Clădirea noastră, practic, am început-o de atâtea ori de la zero, pentru că nu se pupa deloc cu acel video, cu acel concept pe care profesoara mea l-a îndrăgit atât de mult că a spus că nu schimbăm nimic. A durat foarte mult să găsim exact metaforic cum putem să transpunem asta într-o clădire și, practic, clădirea noastră a fost terminată într-o lună și jumătate. Partenerul meu e un băiat extraordinar, foarte, foarte talentat. Mi-ar face plăcere ca undeva în viitor să ne mai intersectăm pe partea pe profesională. Și am lucrat extrem de bine împreună, foarte, foarte bine. Și sunt chiar... Au plecat toată lumea și am rămas noi doi să curățăm mesele și că trebuie să golim mesele pentru open house. Toată lumea trebuie să-și golească mesele și noi nu vrem să mai venim pe weekend. Și a fost așa un moment emoționant să conștientizez că asta a fost ultima dată ca și student la arhitectură, când o să mai prezinți un proiect în felul ăsta educațional. Și e emoționant, e interesant, sunt multe sentimente, sunt multe emoții, probabil că îmi trebuie un timp să le procesez pe toate și
să mă bucur de ele, dar nu știu dacă ajunge undeva clipul ăsta, dacă reușesc să montez și mi se pare că e ok, o să-l pun dacă nu rămâne pentru mine în viitor, că sunt mândră de mine. Și nu îmi spun des că sunt mândră de mine, dar da, sunt mândră de mine că s-a terminat. S-a terminat. Asta a fost ultimul proiect la arhitectură. O să vă inserez aici câteva imagini cu proiectul nostru. A fost și nominalizat. Profesoara noastră ne-a nominalizat din tot studioul. O să fie și la Open House. Și bucur. Dar e gata. E ciudat că se închide o ușă, se deschide alta. Da. A fost frumos. Greu, probabil cel mai greu lucru din viața mea de până acum, facultatea asta, mai ales făcut așa cu problemele pe care le am eu. Și chiar dacă a trecut repede, vorbeam înainte să plec de la școală cu o profesoară că a trecut repede, dar nu mai sunt cine eram acum 6 ani. Mi se pare că, deși a trecut repede, a fost parcă o viață întreagă, o viață de om, școala asta de arhitectură în America. A fost greu, dar dacă ar fi să dau timp înapoi, aș face același lucru. V-am lăsat. Da, sunt. Probabil că o să mă duc acum la Ionuț. O să dau câteva lacrimi și cu el și o să ne bucurăm împreună de seara asta și de reușita asta din viața mea, ca să ne mai bucurăm și de lucruri bune, nu numai de tristețuri și de probleme. Da, astea sunt gândurile mele, așa la cald, fără să încep să plâng prea mult, dar sunt super bucuroasă și, ce să zic, e gata. Urmează ceremonia, urmează studiul individual și atunci chiar pot să spun că s-a terminat, s-a încheiat capitolul ăsta din povestea vieții mele.